Salutare și bine ați venit pe canalul meu de YouTube, Burciu Porumbei. Fac acest mic filmuleț pentru a prezenta crescătorul Ronnie Lusink din Olanda, crescător ce așteaptă porumbei în ultima redută a Olandei, care la Barcelona are aproximativ 1400 de kilometri. O crescătorie cu baze foarte mari pe porumbei Arean Bens. Cred că este cea mai mare colonie de porumbei Arean Bens la ora actuală din Europa. Între el și Arean Bens există o prietenie de foarte mult timp, ei colaborând, făcând schimb anual de pui, concurând pui din crescătoria Ronnie Lusink, chiar Arean Bens. Anul acesta la Barcelona, al doilea porumbel pe crescătoria lui Arean Bens, este un porumbel reprodus în crescătoria Ronnie Lusink, deci ca dovadă de prietenie și de colaborare care există între ei doi. Această crescătorie, după cum v-am zis, este ultima la așteptare. Datorită acestui lucru, rezultatele sunt mult mai greu de făcut. Cu toate acestea, porumbeii lui au reușit să facă multe rezultate de top. Printre acestea ar fi rezultatul cel mai de seamă, locul 1 AS Marathon Pipa în 2015, cu femela Aria Neche. Deci iată că chiar și de la distanța cea mai lungă, el reușește să facă rezultate. Porumbeii din crescătoria lui sunt doar porumbei de lung travaliu, nu sunt porumbei pentru etape de fond, nu sunt porumbei pentru etape de 800-700 de kilometri, sunt porumbei pentru etape de 1000 cu plus chiar. Deci la mână sunt deosebiți. Am fost în mai multe crescătorii din Europa, Olanda, Belgia, Franța, Germania, din mai multe locuri, dar porumbei de lung travaliu, cum am văzut la acest crescător, nu am văzut la niciunul. Sunt porumbei foarte, foarte, foarte ușori, cu talie medie, dar foarte bine echilibrați. Se vede clar că există o muncă de ani de zile în spate, care a dus la obținerea acestui porumbel. Deci dacă vreți să intrați în posesia unui porumbel de distanță foarte lungă, pe licitațiiporumbei.com aveți ocazia actuală să achiziționați porumbei chiar 100% Arean Bens, cu părinți direct de la Arean Bens și chiar porumbei de la Ronnie Lusink, porumbei de lung travaliu. Vă salut și vă aștept în continuare pe canalul meu de YouTube. Nu uitați, dați un like și abonați-vă dacă nu v-ați abonat deja la acest canal. Pe viitor vom avea mai multe filmulețe din crescătorii din Olanda, Belgia, Germania, chiar și din Austria. Așadar, nu uitați, dați like și abonați-vă. Salutare și să ne vedem cu bine. Deci 10, 63, 0, 13. Este soră bună și de mamă și de tată cu porumbelul care anul ăsta a luat locul 9 național San Vicent. Deci loc 9 național San Vicent. O pasăre care provine din crescătoria Lusink. Concurează sub numele Comb Lusink. Este o femelă superbă. Are un ochi super fain. Un penaș catifelat. Aripa bine aerisită. E la ultima pană. Foarte bine echilibrată, cu o musculatură de o foarte bună calitate. Se vede că e un porumbel de
maraton adevărat. Deci am uitat să menționez la San Vicent, fratele acestei femele a câștigat locul 9 Național San Vicent la 1206 km. Deci 1206 km San Vicent, da. În 2019 are locul 81 MPO Limoges, are locul 73 MPO Périgueux, locul 43 Dax, 1187 km. Deci porumbei de supermaraton. Și totodată este și tata femelei care a susținut anul ăsta la 1390 de km la Barcelona la în concurs, tot la în crescătoria Leosinc. Deci crescătoria Leosinc se află la una din cele mai mari distanțe pe toate concursurile când concurează. Indiferent unde concurează, el se află la final de drum. Deci are o distanță foarte lungă. Este taman în nordul Olandei. Și pasărea arată impecabil. Deci această femelă este de o blândețe fantastică. E o femelă cu minte. Ce o puteți găsi? Felicitații.porumbei.com. 10 63 019. Pe parte de tată este un semifrate, porumbelul care a câștigat locul 1 Național Bergerac în 2007 din 15.194 de porumbei. Este un porumbel cu o energie fantastică. O aripă foarte bine aerisită, ultima pană este foarte mică, cum se vede. Foarte, foarte energic. Avea pus să-l țin. Iar la mamă este o femelă zburată 1357 de km Barcelona de Leosinc, de Ronnie Leosinc. Pe partea de tată sunt porumbei 100% Ariane Benz, iar pe partea de mamă o combinație făcută de Ronnie Leosinc, sunt porumbei lui cu care concurează la etape de chiar și 1400 de kilometri. Porumbei de super lungă distanță, un maraton lung. Un porumbel foarte bine echilibrat, un porumbel fantastic la mână. Mie îmi place foarte mult. Cu o osatură bună, puternică. Braț scurt. Zece. 63 14 Olanda. O aripă bine aerisită, un porumbel cu un penaj mătăsos, o musculatură moale, musculatură chiar moală. Un porumbel foarte echilibrat din toate punctele de vedere. Drept dovadă că frații lui buni
au știut să vină în vârful clasamentului la 1206 km. Deci este 10-63-014, îl găsiți în licitații, celelalte detalii le vedeți. Un porumbel foarte fain cu un ochi maro. Zece, 63, 018. Cea pana care este în creștere este a 9, a 10 lipsește că a aruncat-o. Este puțin mai greu de observat finalul de aripă. Un porumbel de asemenea foarte bun, stă foarte bine la mână. Atât brațele sunt fine legate, puternice, o talie medie. Bine încheiat. Tata porumbelului este un nepot din locul 2 ca horse, locul 2 național ca horse, 15704 porumbei. Jos, iar la mamă este o femelă care a câștigat locul 8 MPO Rufec. Deci mama este o femelă zburată. Asta este un porumbel din compartimentul de reproducție. O combinație făcută de Rone Leusec. În spate veți găsi pe faimoasa femeia lui Leusing, Arieneche, care câștiga locul 1 Pipa în 2015 din 3 concursuri de maraton, deci AS Maraton 2015. Este zece 63 052, un porumbel 100% Arian Benz. Atât mama cât și tatăl acestui porumbel sunt porumbei 100% Arian Benz. Porumbelul este foarte energic. A noua pană este aruncată, nu a schimbat încă tot. Este un porumbel de talie medie spre mică, cu o usatură perfectă, bine încheiat. O musculatură foarte bună, aș putea spune așa cum îmi place mie, mai elastică. Deci un porumbel 100% Arian Benz. În 10, 63, 033. În 2020, din nou un mascul 100% Arian Benz, ambii părinți sunt direct de la Arian Benz.
Un porumbel foarte bun, nu? Tare medie, musculatură foarte bună, elastică, la 100% are ambens. Deci din 2 porumbei direct de la are ambens. $10.63 $0.29. Un alt porumbel 100% are ambens. În al cărui pedigriu veți găsi la mamă. Mama acestui porumbel este fică din Mariane. Loc 3 MPU Cahors, 4700 de porumbei și loc 9 național Cahors, 10390 de porumbei. Loc 4 național Brief, 7090 de porumbei. Loc 14 național Bergerac, 10327 de porumbei. Ea fiind totodată soră bună cu Olympic Miss Gije. Femela care a fost locul 1 olimpiadă alu Arian Benz, da? Iar la tată tot un porumbel Arian Benz direct de la Arian. Foarte bine încheiat. O talie medie, ca știi la sporumbei de Arian Benz, toți sunt cam de talie medie. O satură bună. Braț scurt, pedaj de calitate, deci din nou un porumbel 100% Arian Benz. $10.62 $973. Un porumbel, din nou, 100% Arian Benz. Ambii părinți sunt direct din crescătoria Arian Benz. Un porumbel superb. Foarte bine echilibrat. Foarte bun. O talie medie. Oasele foarte bine închise. Deci, părinții, ambii părinți sunt direct de la Arian Benz. Tata este fiu direct din Sprint, care a luat locul 8 Limoges din 2664, locul 6 Bergerac 1946 de porumbei, locul 10 Cahors 1700 de porumbei, locul 26 Cahors 1386 de porumbei și locul 36 Național Alb 1020 de porumbei. La mamă găsim o combinație făcută de Arian Benz între păsările lui și Jele Jelema. Porumbei cu calități de maraton. $10.62
10,62, 9,89. Un mascul de o talie medie. Foarte bun la mână. Bine încheiat. Braț scurt, puternic, penaj mătăsos, un adevărat porumbel de maraton. $10,62,992, 2020, Netherland, un mascul argintiu, detalii medie. Cu un antebraț foarte scurt, puternic. Un porumbel 100% Aryan Bens. Deci atât mama, cât și tatăl acestui porumbel provin din crescătoria Aryan Bens. Un superb mascul. Mai are două pene de schimbat, e la penultima aruncată.